traversează în Istanbul. Are we gonna survive, man? I don't know. Salut! Eu sunt Ariel și de fiecare dată când călătoresc, simt că ajung într-un univers paralel, într-o cultură și într-o lume pe care nici măcar nu mi-o puteam imagina. Sunt fascinat de acest concept de realitate paralelă pe care fiecare dintre noi o are, mai ales dacă ne trăim viețile în spații geografice diferite. De data asta am ajuns într-un spațiu care m-a dat peste cap în primele minute, și anume în Constantinopol, actualmente cunoscut și sub denumirea de Istanbul. Istanbul este un oraș foarte mare. Oficial are o populație de 15 milioane de oameni, dar neoficial se spune că depășește cu ușurință toată populația României. Prin 1500, Istanbul era considerat cel mai aglomerat oraș din lume, dar 300 de ani mai târziu, în 1800, Londra cumva a detronat Istanbulul. Însă pe mine, dacă mă întrebi acum, am fost anul ăsta și prin Londra și prin Istanbul, aș spune clar că Istanbulul este mult mai aglomerat, mult mai plin de oameni și, nu știu, e mult mai mare agitația, cred. Dar ce aș spune că este cu adevărat special despre Istanbul nu este numărul de oameni ce locuiește acolo, ci locul în care e plasat acest oraș, între 2 sau poate chiar 3 continente. O parte din Istanbul se află spre Europa, o altă parte se află spre Asia și undeva la sud, desigur, este tot Orientul Mijlociu. Astfel că Istanbul joacă acest rol general de poartă de acces în fiecare dintre aceste lumi. Imediat după ce am ieșit din aeroport, am luat un metrou și m-am dus spre cazare. Și am avut de mers pe străzi. Încă din primii pași de pe străzi m-am simțit atipic, ciudat și, cel mai important, poate, privit în exces. Asta e rugăciunea sau chemarea la rugăciune. E chestia care m-a trezit azi noapte la 4 dimineața. Se aude în absolut tot orașul, din diverse colțuri. Și lumea începe să se roage, oriunde ar fi. Una dintre primele observații pe care le-aș face despre Istanbul ar fi că vezi foarte mulți bărbați pe străzi care umblă împreună, ca niște haite. Bărbați care mereu poartă șlapi și, în al doilea rând, mi se pare că sunt foarte confortabili unul cu altul. Îi vezi cum se ia unul după altul pe gât, cum se masează, cum se ating, cum se respectă, sunt parcă parte dintr-o foarte mare frăție. Următoarea observație pe care aș face-o despre Istanbul este că nu prea vezi femei pe străzi. Mi-aș permite chiar să spun că la fiecare 10 bărbați pe care îi număram pe străzi, puteam să văd 1 sau 2 femei, din care acestea s-ar fi împărțit în 2 mari tipologii. Una, femeile religioase, de acolo, ale locului, adesea acoperite sau cel puțin având capul acoperit, și, în al doilea rând, femeile turistice, rătăcite, care mereu erau parte dintr-un grup sau ceva. După un punct am reușit să trec peste faptul că toată lumea mă privește și am început să scot camera să filmez tot ce văd în jur, mai ales în direcția asta. M-am uitat sus, spre clădiri, și ceea ce observam peste tot erau foarte multe steaguri ale Turciei. Acolo, chiar și pe barca asta. Mi-aș permite chiar să fac o paralelă între numărul de steaguri ale Turciei pe care le vezi prin Istanbul și numărul de pisici agasante care își cer de mâncare și se freacă de tine, care, apropo, și ele sunt foarte multe peste tot. De mai multe ori mi s-a părut că trecătorii, localnicii se bagă în seamă, fie bombăne ceva când trec pe lângă tine, fie bombăne în lumea lor, fie îți spun ceva la ureche. N-am înțeles niciodată care-i treaba cu ei, dar mi s-a întâmplat de multe ori să trec pe lângă oameni localnici și să am impresia că vor să-mi șoptească ceva, să întorc capul după ei și să nu fie de fapt nimic acolo. Sentimentul meu general după 24-48 de ore de rătăcit în Istanbul a fost unul de vulnerabilitate. Nu neapărat frică, nu mi-era frică să merg pe stradă, nu mi-era frică de oamenii din jur, nu mi-era frică de soldații pe care îi vedeam cu arme, pentru că Turcia este într-o oarește stare de alertă încă de vreun an. Pur
Pur și simplu mă simțeam vulnerabil. Desigur că există foarte multe motive pentru care puteam să simt vulnerabilitate, dar unul dintre motive era probabil faptul că mi-era foarte greu să mă înțeleg cu oamenii ăștia. Engleza este o raritate printre turci și când ai de vorbit cu un turc care nu știe engleză, adesea el îți va vorbi în limba lui și va încerca să se facă înțeles non-verbal. Ei bine, uneori e ciudat când unui turc care nu știe engleză nu-i convine ceva și te privește într-un anume fel. Asta pe mine m-a speriat. Istanbulul mi-a oferit acest sentiment de furnicar. M-a făcut să mă simt foarte, foarte mic. Istanbulul totodată m-a făcut să simt că oamenii ce locuiesc acolo au acest instinct de supraviețuire mult mai dezvoltat, sunt mult mai implicați parcă și se zbat mai tare să ducă o viață bună decât celelalte orașe pe care le-am vizitat până acum sau decât București. Pur și simplu mi se pare că sunt prea mulți oameni și astfel că e greu să găsești de muncă sau e foarte mult de muncă, dar e vorba de muncă fizică. Altceva ce am sesizat rapid despre Istanbul este că oamenii traversează peste tot, nu pe la trecerile de pietoni, nu când semaforul e verde, mașinile respectă pietonii și nu-i calcă deși ei traversează ilegal, scuteriștii merg pe trotuare și în mare parte e un foarte mare haos perfect organizat. Let's just go, yeah? There's no... You don't even have to run around here. În cele câteva zile petrecute prin Istanbul pot să spun că am învățat cum să traversez fără frică o stradă văzând cum vin mașini spre mine. Ba chiar la un moment dat am enervat un localnic pentru că m-am oprit în ultima clipă așa pe trotuar și l-am blocat și pe el în spatele meu și m-a dat la o parte și a traversat el. Dacă nu traversezi, nu supraviețuiești. Bătaia e foarte mare. Întâmplător, la un moment dat am ajuns într-un cartier numit Karaköy. Era plin de terase care pe limbajul meu erau hipsterești, așa că am numit cartierul ăsta cartierul hipsterilor. Am aflat ulterior de pe net că chiar este considerat cartierul hipsterilor. Oamenii începeau să fie tatuați, părul oamenilor era în diverse culori, efectiv oamenii erau mai colorați. Cumva nu mai eram special în acea adunătură de oameni, dar cu toate astea, chelnerul care mă servea pe mine, un tânăr, era 100% religios și era absolut fascinat de părul meu. Era ca și cum nu mai văzuse păr de ăsta, deși lucra acolo. Deci, aș spune că în Istanbul, chiar și în cartierul ăsta super hipsteresc și turistic, e super ușor să ieși în evidență. Cunoșteam doar câțiva oameni prin Istanbul, oameni care jucau bike polo, așa că m-am văzut cu ei, mi-au împrumutat o bicicletă, m-am jucat cu ei, am stat de vorbă, m-au întrebat ce fac acolo, le-am spus că filmez ceva și apoi am rugat să aibă grijă de mine că mă simt puțin vulnerabil prin orașul lor. Nu știu oameni prin Istanbul, dar știu un american care locuiește aici și joacă polo. Polo pe bicicletă este ca polo pe cai, doar că se joacă pe bicicletă și există o comunitate foarte mare în jurul lumii care practică acest sport. Așa îl știu pe James, care e un american care locuiește aici. Și acum, joi seara, la sub 12 ore de când am ajuns aici, se pare că am ocazia să joc bike polo în Istanbul. Așa se fac echipele de polo. Bazarul central e absolut imens și absolut fascinant. Oamenii vând de la orice la absolut orice. Nu ai cum să nu găsești ceva acolo. Pare că oamenii trăiesc acolo, dorm acolo, mănâncă acolo, fac tot ce se poate face acolo. Viața lor e acel bazar. Let's buy some money. Yeah, buy some fake money. Plimbându-mă prin bazar și prin bazarul din jurul bazarului, pentru că cumva Istanbulul este totul un mare bazar, toată lumea vinde ceva constant,
Am avut sentimentul ăsta de organism viu. Pare că sunt straturi de oameni care lucrează pentru alți oameni. Sunt vânzătorii, cei care vând publicului larg, și apoi sunt vânzătorii pentru vânzători. Sunt oamenii care merg cu mâncare printre vânzători, sunt oamenii care merg cu ceaiuri printre vânzători. E cumva un business ramificat sub alt business, sub alt business. E fascinant. So that's the way you sell tobacco in here, right? Yeah, I wonder if you can actually map this place it would. and learn it by heart. You can't. There's no way. You would have to come like really early. It's just too chaotic. And now we're back here. Yeah, now we're back. It's a maze. Just took us down. Wow. Ăsta spațiul de depozitare. E o clădire plină cu chestii. E foarte, foarte diferit să mergi prin bazarul ăsta și prin Istanbul cu cineva care știe turcă și care locuiește aici de niște ani. Complet altfel. Mergi cu zâmbetul pe buze, n-ai morcov în cur, cum l-am avut eu în astea 2 zile. Și cel mai tare e că eu vorbesc cu el în engleză și lumea crede că suntem amândoi turiști și apoi el scoate niște turcă perfectă și lumea e șocată. Îi face și la bani, îi face la tot omul ăsta. Nu m-am plimbat foarte mult cu transportul în comun prin Istanbul, dar atât cât am făcut-o, n-am putut să nu observ contrastul dintre lucrurile relativ ieftine și învechite ce par a defini orașul și oamenii ce locuiesc acolo și stilul lor și tehnologia ultra avansată de care oamenii se folosesc. N-am văzut niciodată atâtea smartphone-uri super performante în brațele unor oameni care pur și simplu vând în piață lucruri în șlapi. Contrastul ăsta mă dă peste cap. Ca fapt complet divers, dacă vrei să iei un Uber care să te traverseze din partea asiatică a Istanbulului până în partea europeană a Istanbulului, te costă aproximativ 50-60 de lire turcești, iar o liră turcească este un pic mai slabă decât un leu. Deci am putea să spunem că e vreo 50-60 de lei. La capitolul turiști, aș zice că nu prea sunt turiști pe stradă și din câte înțeleg, în ultimii 2 ani Turcia a pierdut cam 10% din turiștii care veneau în fiecare an aici. Turiștii, per total, mi s-au părut foarte puțini, chiar și în zonele turistice. Nu mai spun de zonele în care turiștii nu aveau ce să caute și o rătăceam pe acolo și era super creepy. Când am traversat pe partea cealaltă a Istanbulului, în partea asiatică, ironic sau nu, m-am simțit mult mai confortabil. Mult mai confortabil și mult mai european. Oamenii schimbă culoarea pielii, oamenii se îmbracă altfel, tehnologia e altfel, blocurile arată altfel, totul este cumva mai modern și mai european. Am ajuns în partea estică a orașului, partea asiatică și aici clar oamenii sunt altfel. Și din câte am înțeles de la localnici, aia este zona care acum este la modă. Aia este zona în care toată lumea vrea să se mute, aia este zona în care se întâmplă cele mai mari evenimente și cele mai frumoase lucruri. Odată ajuns în partea asiatică, mi se pare că a dispărut vulnerabilitatea pe care o simțeam la început și cred că totodată au dispărut un pic și moscheele care pe partea cealaltă sunt absolut pretutindeni. Ayrıca British çalışırsınız. Evet, İngilizce okulu. Ben de öğretmenlik yapıyorum burada. New followers. Oamenii ăștia m-au văzut pe stradă cu camera și s-au băgat în vorbă și au întrebat cum poate să vadă ce fac. Că fac și ei vlogging, dar deși nu înțeleg nimic, știu doar turcă, deci nu înțeleg nici română, nici engleză, dar vor să se uite. Uite un tramvai galben. În Turcia, armata este încă obligatorie. Odată ce împlinești vârsta de 18 ani, poți să te duci să faci armata. Însă ai voie să amâni acest moment ca să faci studii, să călătorești, whatever, până la vârsta de 28 de ani. Atunci când statul vine și te ia cu forța și te duce la armată. Desigur că în ziua de azi, oamenii nu vor să mai facă armată, astfel că există câteva soluții. Una dintre soluții este să plătești o amendă de 7.000 de euro. Noi îi spunem amendă, ei însă îi spun, nu știu, scăpare de la armată, astfel că turcii care își permit să plătească această amendă, pur și simplu plătesc cei 7.000 de euro și sunt liberi.
însă majoritatea oamenilor nu își permit să plătească această amendă. O altă variantă ar fi să încerci să fugi din țară sau să te ascunzi, ceea ce din nou e destul de complicat. Turcii au nevoie de vize ca să iasă din țară, astfel că nu e tocmai ușor să fugi și să nu te mai întorci, mai ales dacă îți lași familia în urmă. Dar probabil cea mai interesantă metodă de a scăpa de armată dacă ești în Turcia și totodată cea mai ciudată din punctul meu de vedere ar fi să declari că ești homosexual. Caz în care vei fi rugat să demonstrezi printr-un video cum faci amor cu un alt bărbat. Desigur că vei fi analizat și de un doctor și de un psiholog, dar în esență vei primi un certificat roz și vei fi scutit de armată, pentru că în cultura lor este în neregulă să fii homosexual și este o rușine să faci parte din armata lor astfel. Și de fapt ce este trist cu adevărat în toată povestea asta este faptul că există oameni care nu sunt homosexuali și ajung la soluția asta pentru a scăpa de armată. Uite, cred sincer că e absolut imposibil să explorezi un oraș ca Istanbulul în doar 4 zile. Cred că ai nevoie de cel puțin 4 zile de șoc cultural și poate, cu mult ajutor de la cei din jur, abia apoi vei putea să înțelegi ce se întâmplă cu adevărat în orașul ăla, în cultura aia. E o lume ciudată, e o lume atipică, care deși este fizic aproape de România pe care eu o cunosc, din atât de multe alte puncte de vedere este foarte îndepărtată. Cât mă plimbam pe acolo aveam sentimentul ăsta că poate eu prea negativ cu ce este în jurul meu, poate modul meu de a vedea lucrurile este unul ciudat, dar nu cred că e asta. Cred că pur și simplu chiar sunt două lumi paralele. Se spune că este foarte greu să nu iubești un om după ce afli povestea. Și cred că cam asta e și relația mea cu Istanbulul. Îl displac un pic, dar de fapt nu îl displac. Pur și simplu nu știu toată povestea și mi-e greu să-l judec cu adevărat. Astfel că îmi dau seama că tot ce am zis până acum provine din 4 zile de rătăcit și vorbit cu foarte puțini oameni și văzut foarte puțin din ce are Istanbulul și probabil toată Turcia de oferit. În încheiere vreau să spun că unul dintre cele mai faine momente pe care le-am trăit în Istanbul a fost atunci când am simțit că pot să negociez cu un turc care nu știe engleză. Știa numere și atât. Doar să numere. Și am putut să negociez, am putut să dau prețul în jos. Am simțit că fac parte din societatea lui brusc, am simțit că mă respectă și că îl respect. Am simțit că facem o treabă și ne zâmbim unul altuia.